Salutare prieteni, astăzi am să vă arăt cum să vă faceți hack-ul foarte ușor pe orice aplicație. Prima oară trebuie să aveți neapărat root. V-am arătat în un alt videoclip, puteți să îl vedeți. Cum să vă faceți root. Apoi vă descărcați aplicația Game Hacker de pe Android. Iar apoi deschidem aplicația. L-am deschis. Deci am 308 1348 8 348. Vedeți că nu am, dar trebuie să am un video. Deci vă puteți cumpăra ce vreți voi. Vedeți? Bun, videoclipul s-a cam terminat. M-am gândit ca în următoarele videoclipuri să fac ceva legat de Minecraft, nu știu. Vedem. Opa. Sper că... Salutare! Ne vedem pe data viitoare. Nu uitați să dați un like, share și abonați-vă la canalul meu pentru a nu rata următoarele videoclipuri.